Ia, hai, intrăm să vedem. Și uite faină. Uite camera. Uite. Și bine se vede la minicamera. Ia, uite. Așa la mine. Aha. Eu văd baba. Eu pot să vă pun în hăt. Tu n-ai handicapă. Stai. Ce faci? Așa dau mai așa. Da, băi. Apa. Hai și 0,5 uite ia. 0,5 așa. Puteai, dai să-ți vadă băi. Nu încolo băi. Da. Acum îl probează. Mai aveți de arat? Ei. Mă uitam să văd cum filmează. Stai calm, că n-am treabă cu tine. Ce? Ce mai filmează aici? Ia uite. Îți văd calul, băi! Găbițu! Îți văd calul de acolo, ia! Ia uite! Parcă zici că e lângă mine, ia! Ia uite! Alo? Ata, zici că ai filmat 3 minute. Puțin, mai 3 minute, puțin. Păi vrei să faci videoclip? Da, fac și așa de fantezie. Întorcem camera. Ia. Cine se... Iosif. Aia mașina, e aproape lângă mine mașina. Da, uite, ție nu-ți vede numărul, dar în caz dacă vrei. Cum să? Adică să nu văd. Nu-ți vede numărul de matriculare. Nu brulea, nu faci cum trebuie. Deasupra, aici. Te vezi? Nu ți se vede cum trebuie. Arabare. E așa. Te mai sus. Aia, stop. Nu vezi? A, nu mă interesează pe mine. Uite. Uite. Hărâșat,